Acum o știre pentru cei care visează să ajungă mai repede pe lună. Important e să știm cum va curge timpul pe satelitul lunar, iar lucrurile devin tot mai serioase atâta vreme cât Casa Albă a cerut NASA să creioneze un sistem al timpului. Și acest lucru ar trebui să se întâmple cât mai repede, până în 2026. Nu ar fi același timp ca aici pe Pământ, clar că nu avem același fus orar și nu vom avea același fus orar. Motivul este destul de simplu. Pentru că pe lună este mai puțină gravitația, asta înseamnă că timpul trece mai repede cu 58 de microsecunde în fiecare zi. Acest timp lunar va fi un adevărat punct de referință pentru măsurarea timpului, de exemplu pentru navele spațiale și sateliții lunari, acestea având nevoie de o precizie exactă, poate chiar extremă, dacă mi este permis, a misiunilor pe care le desfășoară. Vă reamintesc și faptul că NASA vrea să trimită astronauți pe lună în următorii ani și acolo chiar să creeze inclusiv o bază. Există și sceptici care spun că va fi extrem de dificil de corelat timpul lunar sau transmisiunile de la navele spațiale cu bazele de pe Pământ, adică cu ce se întâmplă aici, comunicațiile pe care le vom avea, dar rămâne de văzut dacă se va întâmpla sau nu.